Bine ați venit, stimați reprezentanți mass media. După cum am și spus în comunicatul de presă, am dorit să facem cunoscute deciziile luate în consens de toți cei 438 de membri asociației în momentul adunării generale care a avut loc în data de 1. Evident că aparent una dintre ele este mai importantă. Celelalte, deși nu pare importante, o să vedeți că au un potențial foarte mare de dezvoltare pentru cererile societății civile. Deci ne referim la faptul că, zic în consens, deci practic în unanimitate, toți cei 436 de membri ai asociației au votat pentru ca reprezentanții asociației să facă toate demersurile legale necesare pentru ca să putem impune în dezbaterea publică problema organizării unui referendum local privind stabilirea modului strategic de utilizare a resurselor comunității în zona asigurării asistenței medicale de urgență în sistemul de spital. Pentru că noi considerăm că prin spital în momentul de față este ok, pe partea de urgență. Despre ce este vorba, o să vă discutăm, că noi am pregătit din punct de vedere legal, am constatat că conform Constituției și legii referendumurile în România pot fi naționale și locale, evident că ne vom adresa din referendum local. Cele locale și județene se organizează în 4 cazuri diferite, dintre care unul este și se potrivește cu ce ne interesează pe noi, consultarea cu privire la unele probleme de interes local deosebit. Pentru acest tip de probleme, referendumurile sunt obligatorii, deci sunt facultative. Ce înseamnă facultative? Adică aplicarea rezultatului nu este obligatorie. Deci este practic un referendum prin care se cere, știu și eu, părerea populației despre o anumită problemă. Nu ne deranjează. Iar organizarea și desfășurarea referendumurilor, conform legii, citez, referendumurile se pot face oricând. Oricând. În cazul referendumului local consultativ privind problemele de interes deosebit, noi știm, ne-am interesat că cei care propun anumite probleme, ca fiind de interes local deosebit, sunt fie primarul sau președintele Consiliului Județean, în cazul în care referendumul este județean, sau o treime din numărul de consilieri locali, respectiv consilieri județeni. Evident că aceste propuneri, dacă sunt făcute de primar sau de această treime, vor fi supuse aprobării consiliilor locale sau județene, conform articolului 14 alineatul din legea referendumului 3 pe 2000. Modalitatea prin care consiliile locale decid acest lucru este adoptarea sau respingerea problemei propuse. Evident că cetățenii vor fi chemați să se pronunțe prin da sau nu. Discutăm de 50% plus 1 din numărul persoanelor înscrise în listele electorale permanente pentru ca aceste referendumuri să fie valabile. Am senzația că greșesc, s-ar putea ca legea referendumului să fie schimbat cu 30% sau ceva acesta. Nu are importanță. Nu e treaba noastră. Dar ce ne interesează pe noi este că obiectul și data referendumului local se stabilesc și se duc la cunoștința publică cu cel puțin 20 de zile înainte de ziua de desfășurare acestuia. Deci timp ar fi. Referendumul se organizează într-o singură zi și campania începe la data trecerii la cunoștința publică a datei referendumului. Ce e foarte important este că problema de interes deosebit pentru Brașov, din punctul nostru de vedere, este necesitatea urgentă a construirii unui nou spital public de urgență cu rang regional. Asta este problema de interes deosebit. Spitalul trebuie să aibă ca și caracteristici și o să explicăm în materialul pe care o să-l depunem la Consiliu, să aibă dezvoltare verticală 10-14 etaje, să aibă toate specialitățile în componență și zone de excelență în componență, să aibă o structură integrată, universitară de cercetare și cu acces la transport rapid, ceea ce înseamnă tot ce înseamnă transportul terestru și căi ferate, eventual și cel aerian printr-un heliport, da? Și să fie regional, având foarte multe argumente împotriva faptului că Mureșul nu, deși este, știu și eu, împins în față să devină spital regional, el nu îndeplinește decât foarte puține, mult mai puține condiții decât Brașovul pentru a fi spital regional. Dintre acestea, Brașovul se știe că este pe locul întâi regiunea centrul la foarte multe din elementele economice, culturale, sociale, transport și așa mai departe, are o poziție strategică teritorială și îndeplinește și condițiile legale, mai ales cele privind distanța minimă de spitalele arondate. Aici aveți, o să vă dăm și dumneavoastră, când o să plecați, o să vă dăm fiecare dintre noi aceste materiale.
Iată, acesta este, pe când, apropo de așezarea strategică a Brașovului, da? Aici, față de Mureș, care se găsește chiar în Gălduș, de pildă, și deci nu are rost să povestim despre aceste strategii în mod special. Avem câteva, sau puteți avea de la asta câteva întrebări legitime. Da? De ce referendum local și nu județean? Că la spitalul ăsta trebuie să fie județean, regional. Păi dacă este regional, ar trebui să facem referendum regional, ceea ce din punctul meu de vedere este nefezabil. Ne-am gândit la un referendum local din mai multe motive. Și o să vi le spun care sunt acestea. În primul rând, acest spital se va construi cu siguranță pe teritoriul municipiului, care este proprietar a mai multor locații potrivite pentru un astfel de spital, e nevoie de 20 până la 30 de hectare pentru un astfel de spital. Bugetul local este mai mare de 4 ori decât cel județean pentru susținerea unui viitor montaj financiar, în situația în care se va ajunge și aici, respectiv la o participare sau o cofinanțare de către comunitatea locală. În plus, Consiliul Județean va mai avea în grijă până la finalizarea acestui nou spital, cele 5 spitale județene, ceea ce înseamnă că au o mulțime de treburi pe cap, așa, și de finanțări. Iar mai mult decât atât, ușurința informării premergătoare referendumului e mult mai evidentă pentru un segment care în orașul Brașov va fi mult și foarte reprezentativ de populație față de județ. Deci eu zic că majoritatea populației din Brașov poate să fie mult mai bine informată. Și evident și costurile mai mici de organizare. Când ne-am gândit să-l facem, să propunem, dar evident că asta o să hotărască consilierii, să-l facem odată cu alegerile locale. Deci în iunie. De ce? Costurile sunt aproape nule. Da? Se mai pune o foaie de hârtie pe care legătorul spune da sau nu. Pacientul? Scuzați. Video pacient. Potențialul pacient. Care ar putea să fie întrebarea? Evident că nu va fi aceasta. Noi ne gândim la o formă de genul acesta. Mulți ziceau să punem întrebarea, doriți un spital în Brașov? Da, nu. Păi răspunsul care e? Da. Nu e relevant. Noi dorim așa să punem întrebarea sau să cuprindă ceva de genul acesta. Doriți, zicem noi, ca resursele comunității din următorii ani să fie utilizate pentru construirea unui nou spital modern public de urgență cu ora regional, în loc să se folosească pentru extinderea, renovarea actualelor clădiri ale spitalului. Răspund da sau nu. Adică, prin această întrebare, încercăm să excludem orice fel de discuție după aceea. Bine, dar noi avem decât bani puțin, nu facem nou spital. Ba da. Deci, toate aceste resurse care în momentul de față văd că se rostogoresc sunt milioane și milioane de euro. Ați auzit foarte bine, da? La spitalul X, la spitalul Y, la spitalul W, studii de fezabilitate, milioane și milioane și milioane și zeci de milioane, din punctul meu de vedere, sunt bani aplicați în gând. Strategic discutând, această modalitate de a gândi în continuare extinderile unor clădiri care sunt extrem de vechi, cea mai nouă avem 30 de ani, nu, mai mult, din 70 de până acum. 46 de ani, deci cea mai nouă, adică staționarul central, da, spitalul județean, timp de 50 de ani, în măsura în care în străinătate la 30 de ani spitalele se dezafectează, nouă ni se pare o greșeală. Și zicând nouă, îmi cer scuze că nu mi-am prezentat pe colegii mei, sunt colegii care fac parte din comitetul director, domnul Sorin Decescu, vicepreședinte, domnul Horatiu Cenușă, secretar, domnul Cătălin Neagru, membru, domnul Dorin Șarame, trezorier, doamna Felicia Popa, o cunoașteți foarte bine, membră, doamna Magda Popescu și domnul doctor Gabi Muravu, membri în comitetul director. Ăsta este tot comitetul nostru director. Ca să putem finaliza un pic această poveste, am arătat aici, o să vă dăm și două fotografii. Ce fel de spital ne trebuie și am arătat un spital care se construiește la Rotterdam în momentul de față, spitale cu 24 de etaje, nu cu 10, nu cu 12, cu clădiri alăturate. Și gândiți-vă că Olanda este o țară mică față de România și totuși indică construiesc. Oare de ce? Gândiți-vă, pentru că dezafectează spitalele vechi, din cauza asta construiesc. Și pe de altă parte, am dat o altă imagine a unui alt spital, care este multipavilionar, dar care se găsește în același areal, care cuprinde, cum vedeți, aici se va putea vedea, cuprinde și clădirea facultății, centrul de cercetare, totul este integrat. Și mai mult decât atât, integrarea constă și în accesul deci pe căi ferate, pe autobuze, pe automobile, pe biciclete. Da? Și așa discutăm acum mulți în campania electorală, toți zic de chestia cu biciclete. Da? E foarte bine să folosească strategii de dezvoltare pe această temă. Deci asta este primul și cel mai important
cea mai importantă propunere pe care noi o facem comunității. Mai informăm de asemenea, prin dumneavoastră, comunitatea brașoveană și mediul, dacă vreți, social, faptul că vrem să facem absolut toate demersurile ca să obligăm, deci atenție, ăsta este cuvântul, să obligăm Ministerul Sănătății să facă publice criteriile pe baza cărora se înființează un spital regional. Pentru că până în momentul de față se tot spune, Ministerul a zis, spitalul se face acolo, acolo și acolo. Dar nu știu de ce. Care sunt criteriile? Oare Brașovul, da? Se califică criteriile sau nu? Pentru că ceea ce ne face să sperăm că lucrurile astea sunt ok, adică că nu sunt ok în momentul de față și pot deveni ok pentru Brașov, este faptul că Craiova, nominalizată fiind în calitate de viitor spital regional, are un spital de 1400 de locuri care poate să fie pus la punct pe fonduri europene. Fără să fie nevoie să se mai construiască încă unul de la Greenfield. Noi nu știm de ce Craiova este din nou nominalizată, de ce Craiova, și am demonstrat, ne-a furat în anul 1970. V-aș ruga să rețineți acest lucru. Este o declarație pe care o fac în cunoștință de cauză. Ne-a furat finanțarea și decizia privind spitalul care trebuia să fie acela de tip Constanța la Brașov. Iar acum, după 40 de ani, foarte bine, vor să, probabil, nici nu știm de ce, vor să-l demoleze, vor să facă altceva și doresc un nou spital acolo, atâta timp cât la noi la Brașov, situația clădirilor este aceea din 1944, cu mici excepții. V-aș ruga să rețineți. Cu foarte mici excepții, situația clădirilor spitalului este cea din 1944. Acum, să mai vorbim de atunci, dar să nu înțelegeți greșit. Nu e ca atunci, dar lasă clădirile. Deci, mai mult decât atât, vrem să obligăm din nou Ministerul Sănătății să le comunice deciziile argumentate prin nominalizarea Craiovei. Vrem să știm de ce Craiova. Da? Vrem să îi se comunice de asemenea public, nu numai nouă, întregii Românii, studiile de fezabilitate legate de acest subiect. Și de asemenea, dorim o analiză a modului netransparent în care se iau deciziile în Ministerul Sănătății, decizii de tip gaură neagră. Deci noi totdeauna suntem puși în fața faptului, așa a zis Ministerul. Dar cine e Ministerul? Ministerul este format din niște, ce să zic, funcționari, care în ultima instanță aplică niște legi pe care și noi le cunoaștem. Noi n-am găsit niciun fel de argument care să excludă Brașovul din această zonă. Să nu uităm că Brașov, în momentul de față, pe lângă populația județului și așa mai departe, este un spital care tratează cel puțin 100 și ceva de mii care asigură asistența de urgență a 100 și ceva de mii de turiști pe lună. Ceea ce înseamnă că, de fapt, acest spital trebuie să fie în așa fel dimensionat încât să poată asigura aceste lucruri. Pe de altă parte, o altă decizie pe care am luat-o este faptul că asociația dorește ca să inițieze o reprezentare activă și rapidă la cel mai înalt nivel a intereselor comunității brașovene, pentru spitale, de ne revenim altele, prin conducerea asociației, respectiv a președintelui de onoare a Dânsului Funariu și care este și cetățeanul de onoare, a președintelui asociației și a comitetului director, către Ministerul Sănătății, după cum am spus, Guvern, Prim-Ministru. Și v-aș ruga foarte frumos să notați, noi considerăm, cu documente și cu argumente, că Brașovul, atenție, Brașovul are prioritate națională în această problemă. Putem să și demonstrăm, nu o să o facem acum. Deci discutăm nu despre... Deci, pe de o parte, este o urgență îngrozitoare ca spitalul acesta să ia naștere, calculat faptului că, în momentul de față, activitatea medicală se face într-un mod haotic, subdimensionat și îngrozitor de nestrategic și, pe de altă parte, faptul că avem prioritate națională pe care am constatat-o în raport cu planurile de dezvoltare de sănătate din 1970 ale Guvernului României, unde Brașov a fost în mod nejustificat declasificat cu 2 treburi. Cine a fost la deschidere, adică la adunare, știe despre ce vorbim. Așa? Și v-aș ruga frumos, vrem să mai spunem încă o dată, deci să declarăm, cum să zic eu, oficial și foarte extrem de clar, că excludem absolut implicarea politică în interiorul asociației. Deci, în asociație nu intră niciun picior de politician. În schimb, acceptăm sprijinul din afara asociației. Deci, dacă cineva dorește să sprijine aceste, cum să zic eu, proiecte, scopuri ale asociației, bine, da?
poate să o facă pe propriile forțe. Da? Poate să facă, să ia în discuție și faptul că sprijină obiectivele acestei asociații. Dar în niciun caz nu acceptăm ca politicienii să folosească această asociație ca și vehicul politic. Mai ales că ne apropiem, adică am și intrat deja de cât timp în campania sau în procesul electoral, ca să nu zic altceva. Bun. De aici eu am oprit. Colegii mei, vă rog frumos, fiecare, cum doriți, ce doriți să spuneți, nu ne-am organizat deloc. Aș dori să vă spun eu doar o frază. Suntem foarte curioși să vedem politicienii brașoveni ce atitudine vor lua. Le punem acum în față întrebarea dacă ei doresc sau nu să construiască acest spital la Brașov. Și mă refer la toți politicienii din județ. Chiar suntem curioși să vedem ce vor spune, dacă vor spune ceva, fiindcă majoritatea vor ignora la început, asta nu are rost să o discutăm. Dar îi întrebăm încă o dată, pe fiecare parte, sunteți de acord sau nu să se construiască acest nou spital? Eu aș completa următorul lucru. Deci, foarte pe scurt, această asociație funcționează, a luat ființă acum câteva luni, cu 62 de membri fondatori, suntem deja 438, o luăm pe o succesiune logică, de la mic la mare, și deși 24 ianuarie a trecut de ceva timp, eu vă spun că unirea face forța. Asta vrem să facem acum. În paralel cu niște adeziuni, dacă vreți, pe petiție online, vrem să nu repetăm greșelile și să nu riscăm să ieșim pe locul 2 candidând singur, ca să zic așa, sau alergând singur. Vezi cazul aeroportul, că deja este un caz. Vrem ca politicienii, cum spuneau și antevorbitorii mei, să ne lămurim din start. Și probabil că nu-i politic, ghilimele de rigoare, ca în anul electoral să spună că nu doresc acest spital. Dar ar fi bine să răspundem această declarație și la unison să spună da. Pentru că bulgarele se răsogolește și capătă amploare, capătă forță. În momentul în care și referendumul va fi acceptat și vorba lui Dan nu văd de ce nu. Vorbim de niște hârtie în plus, infrastructura umană este acolo, președinți, medici și așa mai departe. Vorbim de încă un village, încă o urnă. Mergem până acolo cât să suportăm noi contravalarea hârtiei și a urnelor suplimentare. Nu mai să vrem că se face ceva. Poate că am avea și noi dreptul ca cetățenii ai Brașovului să ni se răspundă afirmativ la această doleanță. Vrem acest referendum. Și din momentul ăla nu mai discutăm de 64-438, nu mai discutăm de un bulgăr așa cum ne bulgăream noi între doi, discutăm deja ușor de avalanșă. Pentru că ne place sau nu, tot la politică o să ajungem. Dar nu suntem atât de naivi. Nu trăim într-un glob de cristal. Tot factorul politic. Vorba lui Dan, sunt niște funcționari al Ministerului, dar ei dictează tot ce vorbesc oamenii și la micul dejun. Dar pe de altă parte, trebuie să fim de o agresivitate bine înțeleasă, să fim inteligenți și să-i punem cu spatele la zi pe românește, să nu mai evite Brașov. Aș face, dacă vreți, o ușoară notă discordantă, să nu se supere Dan. Nu cred că este ok să dăm exemplu Craiova. Vreau spune, bravo Craiova, aveți aeroport, aveți stadion, bravo. De ce? Probabil o clasă politică responsabilă pentru alegătorilor. Nu mai comentez. Aș vrea ca aici să fim toți de la fiecare partid să zic, bă, nu se trece peste noi. Noi vrem cu toții, UNPR, PSD, PNL, Asociația Chinezilor din România, cu toții vrem un spital, pentru că nu se poate necesar, vreți să stâmpiți. Cam asta e tema. Mulțumesc. Poate ar fi de adăugat ceva din partea profesioniștilor. Eu reprezentând corpul medical din Brașov. La masa asta ne găsim 3 profesioniști din sistem. Eu, doctorul Liborescu și colega noastră asistentă la Spitalul Județean Brașov. Și vreau să accentuez asupra necesității acute, stringente, de a avea un spital nou în acest oraș și în acest județ. La masa asta sunt cel mai vechi profesionist în sistemul de asigurare a sănătății în orașul și județul Brașov. Lucrez de ani bune aici. Și am văzut cum ne-am oprit acum 40 de ani și de atunci stăm pe loc și zugrăvim. Și am spus la un moment dat că nu suntem în urmă cu 40 de ani, suntem în urmă cu 100 de ani, privind asistența medicală civilizată care se desfășoară la nivel internațional. Am avut ocazia să văd spitale
construite în țări mult mai mici decât a noastră, dar care au un interes special în prezervarea sănătății populației. Sănătatea populației se asigură printr-o rețea primară eficientă, printr-o rețea de ambulatoriu de specialitate dezvoltată și o rețea de spital modernă, cu circuite funcționale, cu asigurarea serviciilor de urgență și, în mod special, avem și avantajul de a avea universitate și facultate de medicină în Brașov, a face un spital universitar cum trebuie, cum scrie la carte. Țin să vă spun că noi nu asigurăm și prin structura care avem acum doar asistența în municipiul și județul Brașov. De aceea solicităm a se înființa un spital regional, deoarece județele din jurul Brașovului, de tradiție, Covasna, Harghita vin toți la Brașov, Buzău, o bună parte, vine la Brașov, Prahova, o bună parte, vine la Brașov, Vrancea, o bună parte, vine la Brașov, și de peste deal, de pe la Argeș, mai vin tot la Brașov. Deci, necesitatea unui spital regional în această zonă este absolut demonstrată. Vrem să dezvoltăm de asemenea activitatea universitară, serviciile de urgență în beneficiu populației Brașovului și a județelor limitrofe. N-are rost să mai tot argumentăm. Important este ca și cei care decid în acest sens să ni se alieze la această acțiune. Sigur că, probabil, comunitatea locală se va implica. Poate nu, resursele materiale nu vor fi toate aici. Poate o să obținem resurse de la minister. Dacă nu, o să încercăm să obținem resurse, cum colegii au afirmat, și pe cont propriu, angajând și alte instituții, firme, care să contribuie la realizarea unui spital în acest oraș. Spre rușinea guvernanților și a politicienilor de Brașov. Vreau să răspund. Spre rușinea voastră. Adică ajungem noi, societatea civilă, să facem rost de finanțări pentru un obiectiv care este evident, unul care ține de comunitate. Și este destinat comunității, pentru că prin tot ceea ce facem noi aici încercăm să demonstrăm, dorim să se înțeleagă că de fapt acest demers al nostru este un demers destinat cetățenilor Brașovului. Cetățeni care, după atâta timp, cred că merită să beneficieze de un serviciu medical de calitate, serviciu medical care să fie desfășurat și într-un loc corespunzător. Pentru că degeaba avem specialiști și la câte persoane cunosc eu din domeniul medical, poți fi un specialist foarte bun, însă dacă nu ai baza materială, dacă nu ai locul unde se desfășoară activitatea, rezultatele sunt extrem de limitate. Și cred că toți cetățenii Brașovului, și până la urmă am putea să extrapolăm și să spunem că toți cetățenii României își doresc un serviciu medical de calitate. Acesta cred că este primul pas pe care cineva îl face în a-și cere drepturile și a încerca să convingă autoritățile că un serviciu medical trebuie să existe la un nivel minim. Nivelul acesta minim este cel pe care noi dorim prin deschiderea și înființarea și construirea acestui spital regional, care, în opinia noastră, ar fi singurul în măsură să ofere un astfel de serviciu medical de calitate. Legat de resurse. Aș vrea să punctez că cei care au citit probabil bugetele pe 2015 anul trecut, Brașovului se reîntorc de la capitală doar 46% aproximativ din taxele umblate acolo. De ce 46% înapoi la Brașov? Se consideră un excedent al economiei noastre brașovene, nu mai avem ce construi în Brașov, nu mai avem ce face. De ce se întorc doar 46% la Brașov? Și ca să ne întoarcem la cifre, dacă, Doamne ferește, de drumul cu ei se răstoară un autobuz, în mod cert, câțiva oameni care ar putea fi salvați, nu vor putea fi salvați, deoarece vor sta în salvări în fața spitalului, fiindcă nu este loc să poți trata în județul Brașov un asemenea caz. Este incredibil, suntem ca nervul mediu aici la Brașov, la București poți, la Cluj poți, la Târgu Mureș poți. În Brașov nu se poate. Este singurul mare oraș din țară care nu are așa ceva. Este singurul mare oraș din țară care are spitale județene unde nu poți să-ți faci o analiză. Și te ia și te cară între Mărzescu și județean și maternitate și mai știu eu unde și după aia se miră că bolnavii iau streptocot și mai știu eu ce se întâmplă. Situația este mult mai gravă decât pare la prima vedere. Doar că până acum ne-am făcut că nu există, dar situația există și este absolut dezastruoasă. Iar faptul că politicienii brașoveni
Nu au făcut nimic până acum, am citit, sunt absolut ridicole declarațiile din presă că vor să aloce bani să mai pună o scară la județean sau ce să-i mai facă. Unde? Mergeți până acolo și să spună cineva, un om care cât de cât gândește logic și are ceva școală, dacă se mai poate face ceva la județean. Mai ales după ce au dat voi să construiască biserică, bloc în spate și ele. Acum vor între bloc și parcare să mai pună 4 paturi. Că poate că alea 4 paturi o să facă ceva. Este adevărul. Cer scuze dacă se preduc, dar acesta este adevărul, nu? Noi vorbim acum de viața noastră și de sănătatea noastră și a copiilor noștri. Și după aia venim și strigăm, ieșim în stradă. Toți o să ieșim în stradă, domnule, am murit copiilor noi, dați cum mor cei de la Argeș. Din cauza asta, nu. Din cauza că se bagă banii în autostrăzi cu zecile de miliarde de euro și mai știu eu, în cei care nu le mai termină, se fac stadioane de fotbal foarte bine, că și câștigăm noi Champions League în fiecare an. Și nu se construiește un spital, care este numărul 1 în viața omului. Acolo te naști și mulți dintre noi acolo mor. Da, dorim să propunem luarea în discuție în cadrul Consiliului Local Brașov a organizării unui referendum privind modul în care strategic trebuie gândit varianta unui nou spital în loc de a finanța vechile spitale și a le aduce la un standard total neconform, pe de o parte. Apoi vrem să le ducem către Ministerul Sănătății, unde dorim să-i obligăm pe cei de acolo să ne comunice și nouă care sunt criteriile în baza cărora un spital regional poate să fie înființat și de ce niciodată Brașov nu a fost luat în discuție, de ce de pildă alte spitale care de departe nu se califică pentru acest statut sunt pe această listă scurtă și de asemenea dorim să facem în așa fel încât finanțările care sunt prevăzute în acest moment pentru extinderi, pentru lucruri minimale, să poată să fie oprite în măsura în care toate aceste resurse se pot folosi pentru finanțarea sau cofinanțarea unui spital de urgență. Este nevoie de un spital modern, deoarece medicina în ultimii 40 de ani a avansat extrem de mult. Noi am rămas la nivelul de dotări de infrastructură de acum 40 de ani și cum afirmam în câteva zile în adunarea generală, de fapt, față de Europa, suntem undeva la 100 de ani în urmă. În Europa, acum 100 de ani, se construiau spitale cu circuite funcționale, care au funcționat până în anii 2000. În anii 2000 au constatat că nu mai sunt eficiente aceste spitale și s-au trecut la structuri moderne. Avem nevoie de o structură modernă, o structură pe un spațiu relativ limitat, un spital unificat care să conțină toate, să aibă toate specialitățile importante, cu servicii de urgență pentru toate specialitățile și pe lângă acesta se desfășoară activitatea universitară. Aici mă gândesc deja la un spital supraetajat, la 14 etaje, 800-1000 de paturi, cu activitate universitară, cu campus universitar, cu servicii de excelență, cu activitate de cercetare și cu activitate universitară. Atât în beneficiul pacienților și din Brașov, și nu numai din Brașov, deoarece noi acordăm asistență medicală în județelor metrofe, Covasna, Harghita, Buzău, Vrancea, Argeș, Prahova, deci și cu caracter regional și pentru cei care sunt asistent profesioniști. Vrem să lucrăm în condiții decente, vrem să ne arătăm toate abilitățile care le avem în asistența medicală și vrem să dezvoltăm generații de medici și asistenți care să lucreze la nivel decent, cum se practică medicina în lumea largă.